Bine v-am găsit din nou, dragii mei! Una din rețetele noastre favorite de stat în casă este pizza. Dar pentru o pizza tradițională avem nevoie de drojdie și, după cum bine știm, acum se găsește mai greu. De aceea, astăzi vă propun această minunată pizza sub formă de soare, cu margini umplute și cu un aluat fără drojdie. Ingrediente: 300 de grame de făină albă, 7 grame de praf de copt, 2 linguri de ulei de măsline, 260 de ml iaurt bio de băut Covalac de țară, o conservă de 400 de grame de roșii decojite și tocate, 250 de grame de cașcaval rucăr Covalac de țară, 2 căței de usturoi, toppingurile voastre preferate pentru pizza, sare, piper și cimbru. Transferăm făina într-un bol încăpător și peste ea punem praful de copt, împreună cu 5 grame de sare. Amestecăm bine ca să dispersăm afânătorul uniform. Pentru frăgezime și o mai bună reacție a prafului de copt, adăugăm 260 de ml de iaurt de băut bio Covalac de țară. Eu folosesc cântarul pe unitatea de mililitri, deoarece cănile gradate pot avea erori mari. Opțional, mai putem adăuga 2 linguri de ulei de măsline. Amestecăm până ce aluatul prinde formă, apoi îl scoatem pe masă și îl frământăm. Dacă mai este nevoie, mai presărăm puțină făină. Frământăm doar suficient cât să omogenizăm toate ingredientele. Aluatul va rămâne lipicios, dar îl lăsăm așa, nu este nicio problemă. Îl punem înapoi în castron și îl lăsăm să se odihnească până când avem nevoie de el. Preîncălzim cuptorul la 200 de grade Celsius. Pentru cuptorul electric alegem căldură de la elementul din spate sau căldură sus și jos. Se poate folosi și ventilația, dar nu este absolut necesar. Acum pregătim restul ingredientelor. Am aici o conservă de 400 de grame de roșii decojite și tocate. Problema este că are o umiditate mare, ceea ce nu va fi bine pentru blatul de pizza. Cea mai rapidă și mai potrivită soluție în acest caz este să o strecurăm printr-o sită deasă. Lăsăm să se scurgă până ajunge la consistența pe care ne-o dorim. Transferăm într-un mic blender. Cine dorește poate adăuga și un cățel de usturoi. Mixăm. Acum putem condimenta după gustul nostru cu sare, piper, cimbru sau alte ierburi aromatice. Toppingurile pentru pizza sunt, bineînțeles, la alegerea fiecăruia. Eu am ales ardei gras roșu și verde, ceapă roșie, cârnăcior uscat picant și salam cu ardei iute. Ultimul ingredient, dar nu și cel din urmă, este cașcavalul. Dăm pe răzătoare aproximativ 250 de grame de cașcaval rucăr Covalac de țară. Presărăm puțină făină pe masă, scoatem aluatul și îl întindem într-o foaie rotundă de blat de aproximativ 35 de cm. Transferăm într-o tavă rotundă cu același diametru. Dacă nu aveți așa ceva, folosiți tava normală de cuptor, tapetată cu hârtie de copt. Cu un cuțit împărțiți blatul în 4 părți egale. Puteți face semne ca să vă ghidați, dar tăiați numai o porțiune de 5 cm din margine. Fiecare sfert de cerc îl împărțim acum în 3 părți egale, dar tăiem din nou doar 5 cm din margine. Obținem un cerc mare cu o margine franjurată în 12 bucăți. Punem câte o grămăjoară de cașcaval pe fiecare secțiune. Putem pune și câteva bucățele de mezel picant dacă dorim. Închidem cașcavalul în aluat, lipind bine marginile.
obținem 12 bile umplute pe marginea pizzei noastre. În centru întindem câteva linguri de sos de roșii. Restul îl putem folosi pentru servire. Acoperim cu un strat generos de cașcaval și cu toppingurile noastre preferate. Pentru că cel mai probabil vom rămâne cu puțin iaurt de băut, putem să-l folosim astfel. Îl amestecăm cu un cățel de usturoi dat prin presă și puțin cimbru uscat și ungem marginile cu el. Aceasta va da extra gust și culoare aluatului. Dăm la cuptorul preîncălzit timp de 18-20 de minute sau până pizza noastră în formă de soare devine aurie și frumoasă. Lăsăm câteva minute să se răcească, apoi o putem servi. Cam așa arată și înăuntru. Aluatul cu iaurt și praf de copt este fraged și este o alternativă foarte bună atunci când nu avem acces la drojdie. Asta a fost pentru astăzi, dragilor. Sper că v-am făcut poftă și că o să încercați. Sănătate și numai bine!